S-a făcut ora 1:30 între timp și eu până acum am stat și mi-am făcut unghiile. Chiar îi dăduse mesaj mai devreme lui George. Ia uitați cum am stat pe pernă, pe canapea. Îi dăduse mesaj lui George că acum am terminat unghiile și m-am apucat pe la ora 11, cred. Este un proces foarte anevoios și migălos și enervant pentru mine și nu-mi place absolut deloc să îl fac, dar rezultatul este atât de satisfăcător. Când vezi că, gen, ai putut să-ți faci unghiile singură, fără să dai bani la salon, fără să aștepți nu știu câtă vreme pentru o programare, fără să fii dezamăgită, poate, de rezultatul pe care ți-l face respectiva domniță, poate tu le-ai vrut într-un fel și ea ți le-a făcut în alt fel, ies exact așa cum îți dorești tu. Și astea-s unghiile mele. Întorc camera să vă arăt și m-am chinuit, le-am făcut individual, efectiv. Am și momente în care îmi fac unghiile așa. Le dau efectiv cu semn permanentă pe toate deodată, bag mâna în lampă și cam aia îi. N-am chef să le fac, dar trebuie să am unghiile făcute. Dar și am și momente în care am așa chef să stau să le fac, chiar dacă în același timp mă enervează, nu știu dacă înțelegeți că durează atât de mult, dar am chef efectiv să stau să le bibilesc și nu ies perfecte cum ies la salon, dar e totul bine atât timp cât e gratis. Unele lucruri sunt mai bune dacă sunt gratis. Cam așa sunt unghiile, cam așa au ieșit. Mie îmi plac extraordinar de tare, nu m-am dat încă cu ulei de cuticule pentru că ăla hidratează și arată foarte fain așa zona asta din jurul unghiei, dar a ieșit ceva, uitați că nu focusează, extraordinar, deci eu mă simt extraordinar și să știți că și la mâna asta altă a ieșit tot așa bine, pentru că de regulă la mâna asta altă nu ies, uite aici e un pic depășit, vedeți, dar de regulă la mâna asta întotdeauna mi ies handicapate, dar acum am fost foarte atentă și mi-am propus să-mi iasă totul foarte bine. Da, sunt fericită. Și mi-am făcut și pedicura, dar nu pot să vă arăt că am păr pe picioare și nu epilată. Da? Bun. Am planul pentru astăzi. Nu-i atât de cald afară. George îmi dădea mesaj acum și m-a întrebat dacă e cald afară, pentru că la el acolo la serviciu plin numai de ciment și așa, și e foarte, foarte cald, dar noi aici, cum avem parte de foarte multă verdeață și mai puțin asfalt, chiar adie vântul și nu mai e chiar atât de înăbușitoare toată situația. Vedeți cum vorbesc cu mâna așa, pentru că acum sunt mândră din unghiile astea care arată superb. De regulă nu fac asta dacă n-am unghiile făcute. Da, adie vântul, îi în continuare cald, îi vară, îi zi de plajă, dar totuși nu îi chiar să nu poți să respiri. Și nu știu ce planuri avem pentru astăzi. Ar trebui să mergem să facem cumpărături, pentru că nu mai este absolut nimic în frigider și nu știu, în proporție de 90% cu siguranță asta vom face, doar dacă nu vine George cu vreo idee de-a lui. Eu vreau să intru la dietă neapărat și el vrea să dea un pic burtica jos, dar eu cu siguranță intru la dietă. Am 2 luni la dispoziție până vine mami și mergem la plajă să îmi sculptez acest trup și nu neapărat să-l sculptez, că nu cred că voi reuși să fac asta în 2 luni, dar măcar să dau măcar zic eu 5-7 kg jos, dacă nu mai mult. Dar dacă mă țin de treabă și nu mai fac cheat day-uri absolut deloc, pentru că tot am mai stat și am mai studiat dieta asta ketogenică, nu te ajută deloc cheat day-ul, ai impresia că e o dată pe săptămână, cumva o zi pe săptămână și celelalte 6 zile mănânci corect, dar nu te ajută cu absolut nimic pentru că ieși din starea aceea de cetoză. Mă rog, dacă vă interesează, poate o să fac un clip separat în care o să vă explic exact cum funcționează dieta asta. Dacă vă interesează, lăsați-mi în comentarii. Și cam ăsta e planul pentru astăzi. De asemenea, George a zis aseară, era pe jumate adormit și vorbea cu mine și îmi zicea ar trebui să investim niște bănuți și să ne apucăm să mutăm în dormitor și să facem acolo tot ce aveam de gând să facem și nu știu, poate că ne apucăm de proiectul ăsta, dar nu știu, încă trebuie să ajung acasă și să vorbesc cu el. Până una alta trebuie să-mi strâng hainele de aici și să-i calc lui George cămașa pentru mâine. A, dar mai întâi mă duc să bag o altă mașină la spălat. Gata, am strâns soțul de pe balcon, i-am călcat și cămașa lui George și acum trebuie să mă pun să fac colete. Am 3 colete de trimis astăzi. Ăsta este standerul cu toate hainele care sunt postate, mă rog, aproape toate în proporție de 80% pe Vinted-ul meu în momentul de față. Intrați acolo, poate vă place ceva.
Și astăzi am de trimis această cămașă superbă, care, credeți-mă, că în realitate îi... Aici are o scamă. În realitate arată mult mai bine decât în poze. Chiar m-am uitat acum la poze. Și în poze pare că e uzată, gen, dar ea nu e uzată, îi așa îi e. Și îi de la un brand, îi de la Jack and Jones, dar îi din colecția asta de premium, e calitate foarte bună, credeți-mă. Deci am cămașa asta de trimis. Ce mai am? Mai am fusta asta roz, mi-a comandat-o cineva aseară. Și azi dimineață m-am trezit că cineva a cumpărat plovărul ăsta, care e absolut superb, pe care l-am luat când am fost la mami în Italia și chiar vorbeam și cu ea despre el. Și pe care eu efectiv n-am reușit să-l port îndeajuns, mă, și dintr-un material atât de fain, dar efectiv nu am reușit să-l integrez. Și acum să vă arăt ce am eu nevoie, de ce produse am eu nevoie atunci când fac pachete. Raffaello. Sau bomboane, dulciuri, ciocolată, ceva ce găsesc eu prin sertarul nostru cu minuni. Parfum ăsta de la Shogun. De aici o să iau plicuri de astea de hârtie. Bineînțeles, scotch cu care se lipesc plicurile. Și eu mai am de astea care se lipesc. Și un pix, am mai multe comenzi și să știu care cum îi, știți? Îmi notez până când ajung cu ele la same day și când ajung cu ele la same day doar dezlipesc chestia aia. În pacheta cămașa asta, cât de bine am putut, așa mi-a ieșit. Am un parfum, stați că telefonul stă pe parfum. Și am dau cu parfumel, așa două pufuri și... Plicurile astea mi-au fost atât de mare ajutor. Vă mulțumesc din tot sufletul celor care... Stați că evident că nu încape, trebuie să mai împăturesc o dată. Vă mulțumesc că, din tot sufletul celor care ați comandat de la mine. Sunt parcă din ce în ce, sunteți din ce în ce mai multe cele care comandați și în urma videoului meu. Adică majoritatea oamenilor care cumpără de pe pagina mea de Vinted sunteți voi, cele care mă urmăriți aici. Mă bucur din tot sufletul că ajung la voi lucrurile astea, pentru că știu că unele dintre voi vi le doriți foarte mult. Dacă vă aduceți aminte când am postat așa fac întotdeauna, uit să pun ciocolata și după aia trebuie să desfac. Am noroc că are un lipici foarte bun și pot să desfac plicul. Și pun câte 3 bombonele la fiecare, pentru că nu mai am ciocolată acum. Dacă vă aduceți aminte când am postat ultima oară cu curățenia asta, cu declutter-ul și cu hainele pentru Vinted, vă aduceți aminte că am spus că una dintre voi mi-a dat mesaj, mi-a spus că și-ar dori foarte mult halatele alea pe care tot le-am adunat eu din second hand-uri. Și ce credeți? Am postat și fix la fata care îmi dăduse comentariu în urmă cu mult timp, 2-3 luni, că și-ar dori halatul acela, sau mă rog, halatele pe care le-am strâns eu, fix la aceea, la acea fată a ajuns halatul meu ăla albastru și mă bucur extraordinar de tare și că am postat exact ceea ce vă place vouă. Mie nu-mi pare absolut deloc rău, să știți, adică sunt foarte, foarte fericită că ajung hainuțele mele la voi, pentru că știu că o să le apreciați și o să le dați o nouă viață. Bun, aici am pus cămașa și nu mă notez aici ca să știu care cum trimit coletul, știți? Cămașă. Și cam așa arată primul pachetel. De
Deci ce credeți că am pățit? Am reușit să pun numai două dintre colete. Fusta aia roz din Chiul a fost comandată prin Carbus. Am rămas șocată. Eu deschid etichetele alea de expedire abia când ajung la, în față la Seintei, că așa am obișnuit și mi se pare cel mai practic și cel mai rapid. De asemenea, eu mi-am scos opțiunea aia de a livra în Polonia, tocmai ca să mă feresc de Carbus, pentru că Carbus e foarte departe de noi, deci noi facem în jur de, nu știu, 30 de minute până la Carbus și am scos varianta asta de trimitere prin Carbus, adică am scos varianta de a trimite în afara țării, pentru că în afara țării se face livrarea doar cu Carbus. Dar uite că se mai practică, n-am știut că se poate comanda și la noi în țară prin Carbus. Că tipa care mi-a comandat e de prin Timișoara sau nu știu unde. Și efectiv n-am putut să pun coletul și trebuie să-l trimit pe George tocmai până la Carbus. Nu știu, să mai aștept. Îmi pare foarte rău dacă ești urmăritoare și te uiți în momentul ăsta la mine. Îmi pare foarte rău, dar va mai dura un pic până ajunge coletul la tine. Că e Carbusul departe și... Da, George, cum e toată ziua la muncă, o să văd cum o să rezolv coletul ăsta. Ne-am întors acasă, am fost la Lidl și am cheltuit 400 de lei. Iuhu! Și mă doare sufletul pentru că noi în momentul de față strângem bani ca să îmi cumpăr mașină. Apropo, dacă cumva vreun iubit de al vostru sau chiar voi, de ce nu aveți vreo mașină de vânzare, scrieți în privat. Că noi căutăm mașină de o lună și nu găsim absolut nimic. Dar, pentru că vreau neapărat să mă apuc de dietă, ca în două luni de zile să fiu slabă, trasă prin inel când vine măicuța acasă, am zis să facem un sacrificiu și să îmi cumpăr mâncare pentru următoarele 10 zile de dietă, dar o să-mi ajungă mai mult de 10 zile, cred eu. Aici te pus asta mă vărșuiu. Asta e bonul, 405 lei și haideți să vă arăt ce am cumpărat. Iar ai pus telefonul așa ca e, nu-i bună treaba. Păi. Mi-a reglat George telefonul aici. Așa, ne-am întors acasă cu 3 plase și haideți să vă arăt ce am cumpărat pentru și anume dietă. N-am găsit chiar tă ce aveam nevoie. Eu am plecat la mine cu... Ah, și mă spărie că am pierdut cartea și că am lăsat acolo în magazin, că numai Doamne ferește, vă dați seama că făcuse cumpărăturile degeaba. Am plecat cu cartea la mine, dar și cu listă făcută, cumva pe scurt așa să văd ce am de cumpărat, dar mi-am luat cartea la mine că am zis dacă nu găsesc un anume produs, nu știu, să mă uit la specificații acolo, să fiu sigură că cumpăr ceva care e măcar asemănător, dacă nu exact la fel cu ce recomandă el în carte. Așadar, să începem. Cotlet de porc. Am luat mai mult, o să-mi ajungă pentru mai multă vreme. O să mă duc acum să-l împart, tătătă-l pun în punguțe. Am luat așa brocoli, am luat așa mazăre. Mai am mazăre în congelator, dar am zis să mai iau că nu știam cât mai am, oricum nu mai este mult. Am luat niște somon afumat, mai mult decât o porție. Eu am nevoie o singură porție, că numai 100 de grame am de mâncat în următoarele 10 zile, dar George o să-i place foarte mult și lui somonul și o să mănânce și el. Așadar, am luat somon. Am luat exact peștele pe care îl recomandă el, că m-am gândit că na, unui mai gras, unui mai slab, unui așa, să mănânc exact ce zice el. Așadar, nu recomandă, ăla din carte. Ăla din carte, da. Am luat păstrăv, două bucăți, îs destul de mari, au stat să mă uit că capăi cât au, îi pus eticheta invers, Doamne iartă-mă, dar ce, tu în afară, mă? Ce se vede? Nu. Ah. 844 de grame. Acum, na, nu știu, eu nu știu cât am de mâncat la o porție. O să vedem. Bun, am luat și anume o salată verde de asta, care arată atât de bine. Abia aștept, dar să văd cum o păstrez până când îmi vine ziua în care trebuie să o mănânc. Am luat smântână cu 20%. Am luat iaurt grecesc. De asta trebuia de la Olympus, dar are cam aceleași specificații și am luat. Brânză de asta făgăraș, îi bulgăraș de brânză, bulgăraș de brânză cu smântână, brânză proaspătă de vacă cu smântână, cu 3%, este cea, exact cea pe care o recomandă el și îi extraordinar de bună, adică asta îmi place și în timpul liber, nu neapărat că-s la dietă. Am luat două roșii, chiar dacă noi mai avem câteva roșii de alea bune în frigider, dar le-am văzut pe astea acolo și am zis, hai da să luăm că miros într-un hal și uitați-ți de alea ca alu mondială.
Vai de mine ce bine miroșe, am zis că na, o să mâncăm și în seara asta. Bun, și asta a fost prima pungă. Trecem, vai de capul meu, la cea de-a doua. Chiar întreba George când am venit cu ele acasă că de ce sunt așa de grele. Am luat ciuperci de astea Pleurotus, că se păstrează mai bine și o să dureze, v-am zis, până când o să trebuiască să le mănânc eu. Din nou, brânză, făgăraș, am luat mai multe, că o să mănânce și George. A, stați așa că le-am încurcat. Asta e un cottage cheese și am mai luat încă unul și brânză, făgăraș, de asta am luat mai multe, cred că 4. Da. Și cottage cheese-ul. Aici încă unul, că am și cottage cheese într-o seară. Am luat clementine. Am luat telemea de asta maturată din lapte de vacă, e bunicică, nu e cea mai bună brânză, dar e bunicică. Am luat migdale, că nu mai aveam și am de mâncat foarte multe migdale, aproape în fiecare zi la gustare. El recomandă mure, fructe de pădure sau migdale, dar de cele mai multe ori migdale, nuci și tot felul de oleaginoase. George și-a luat un sweet chili de ăsta, că a zis că a promis că și el intră la dietă, dar până când intră el la dietă, mai mâncă, știți? Am una. Eu am zis că măcar o zi dau, o zi nu, să îl conving să mănânce sănătos. Am luat și anume mușchiuleț de porc, la fel o să îl fac așa în porții de 150 de grame. George și-a luat, o să scriem copil fericit că și-a luat asta. Am mai luat dorada, la fel, două bucăți și îl recomandă el. Și ultima pungă, am că le-am pus aici, nu sunt așa multe, nu sunt chiar de 4 milioane, dar hai. Singura chestie pe care am luat-o și nu e de dietă, mă rog, în afară de sos, George a zis să luăm niște waffles de astea pe care el le numește... Dobre. Dobre. Auzi, dobre. O dobre, două dobre. Așa, am luat 2 ardei, de ăștia cred că am de mâncat mâine, trebuie să-mi fac și mesele pe mâine, că mâine sunt la serviciu. Am luat sfeclă. Am luat grapefruit, că am de mâncat. Am luat grapefruit. De ce râzi? Dar cum să zic? Ai zis grapefruit. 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 Păi, grefă, na. Grefă, grefă de chele, da. Am luat niște mere de-astea roșii. Am luat un mușchi file, ăsta tot la fel nu e de dietă, am zis că să mâncăm astăzi sau pentru viitor să aibă George, că e la micul dejun independent de așa ceva. E, da, sunt, nu mai pot, intru în separare dacă n-am mezel. Când ai mâncat vreodată un mic dejun fără mezel? Vă spun eu, niciodată. Și eu sunt la fel de dependentă de mezel la micul dejun, pentru că nouă ne place să mâncăm sărat, gen așa, ouă cu brânză și cu șuncă, salam cârnat sau orice ar fi, dar pentru că sunt la dietă, sunt obligată să nu mănânc. Asta este. Am luat un cașcaval afumat, la fel pentru dietă și nu numai. Am luat un borcan de ăsta de măsline verzi, el recomandă niște măsline umplute cu migdale, lasă tată că e bun și așa. George a luat un pepenia de ăsta, să vedem, poate îl mă duc să-l bag la frigider și să răcească și poate mâncăm în această seară. Am luat 2 kiwi, pentru că am de mâncat într-o zi, și am luat niște avocado cruz. Deci astea sunt toate cumpărăturile, 4 milioane, n-am luat extraordinar de multe, dar problema e că, na, te costă când vrei să mănânci sănătos. Știți cum, mâncarea sănătoasă niciodată nu e la fel de ieftină ca asta la altă, că dacă ne duceam și luam niște castraveți roșii, nu știu, pulpe de pui care zăcele dita mai caserola și niște barabule, asta este, mâncam, da. Încercăm să facem chestii bune și să băgăm în noi numai chestii sănătoase. Mă duc să le pun pe toate în frigider să tătătăt și ne vedem mai târziu. Deci vreau să vă spun că între timp n-am mai făcut, stați că nici nu știu cum să stau ca să mă vedeți cât de cât. N-am mai făcut nimic, mi-am dat seama că am făcut cea mai mare greșeală, că... Uitați iară cu unghiile, vedeți, vorbesc cu mâna. Am făcut cea mai mare greșeală că am cumpărat peștile la gata cu solzi. Eu n-am dat solzi la o parte niciodată de pe un pește. Până la urmă nu s-a dovedit a fi chiar atât de complicat, dar m-am ales că o dita mai tăietura, nu prea se vede acum pe filmare, dar mă doare rău de tot și a fost destul de adânc. Așa. Și n-am mai făcut nimic. Am pus tot, am porționat, am așa tot în frigider și
mi-am pregătit și mâncarea pentru mâine să-mi iau la serviciu și asta voiam să vă arăt. Ce mănânc, cum mi-am pregătit mâncarea și după aia mă duc, mă bag la duș, eu vreo ora 10 în momentul de față. Suntem un pic supărați că a găsit o mașină drăguță, rău de tot, și când i-am dat, a fost postată astăzi, gen în urmă cu câteva ore, pe la vreo ora 5. Și fix când i-am dat noi mesajul o domnului, acum vreo o oră, jumătate de oră, o oră, o vânduse. Și ne-am demoralizat așa un pic și... Hai, da, să vă arăt ce mănânc. Deci am așa, aici am micul dejun, care conține două fierte, brânză, 100 de grame de brânză, 100 de grame de roșie, mă rog, asta nu are chiar 100 de grame, are vreo 80, și 50 de grame de ardei. Așa, aici am prânzul, mi-am pus astea când am mai avut caserolă, murături, 150 de grame de murături, și aici am... un mușchiuleț de porc pe care l-am condimentat și l-am gătit cam mult. Nu arată prea bine, dar e foarte gustos. Și ca și gustare, mi-am mai pus aici 30 de grame de nuci și seara la cină o să am brânză cottage.